Salut! În acest video voi prezenta aspiratorul uscat umed cu funcție de spălare Parkside PWS-20C2. Este destinat utilizării în gospodărie, în gara sau în atelier, pentru aspirarea uscată, umedă, dar și pentru spălarea unei varietăți mari de suprafețe dure sau textile prin procedeul de injecție-extracție. Cu acest aparat poți să aspiri, dar și să speli pardoseala, covoarele, mocheta, canapeaua și fotolile sau scaunele și mocheta autoturismului. Garanția comercială acordată de producător este de 3 ani. Specificațiile tehnice sunt: putere maximă de aspirare de 250 de W aer sau 160 de milibari, puterea electrică absorbită este de 1600 de W, volumul rezervorului este de 20 de litri, poate să aspire până la 4 litri de lichid înainte să fie necesară golirea, atât cât are și rezervorul pentru detergent. Astfel, lichidul colectat în recipient trebuie golit, convenabil, la fiecare reumplere a rezervorului cu detergent. Furtunul de aspirare are lungimea de 2 metri, iar cablul de alimentare are 7,5 metri, împreună oferind o rază de lucru de până la 9,5 metri. Detergentul este pulverizat cu presiunea de 2 bari, iar debitul maxim este de 1 litru pe minut. Numărul de telefon pentru servis este tipărit pe ambalaj. Aspiratorul este livrat într-un ambalaj din carton, care are tipărite în mai multe limbi informațiile de bază. În interior găsim furtunul pentru aspirație și detergent cu lungimea de 2 metri, o diuză de spălare mare cu accesoriu pentru suprafețe dure, 100 de ml de detergent pentru covoare și tapiserie, 2 tuburi de aspirare cu lungimea de 495 de mm fiecare și aspiratorul PWS-20C2. Această unitate are garnitura de protecție a butonului pompei de detergent ușor deformată, însă întrerupătoarele par să funcționeze normal. Recipientul pentru murdărie se fixează de motor cu 2 cleme din material plastic care sunt puțin cam rigide. Sunt lipsite de elasticitatea unui plastic ABS de bună calitate. Nu pot să susțin cu dovezi această afirmație, însă aș evita depozitarea pe balcon cu expunere la ultraviolete. Anumite elemente din material plastic ar putea deveni casante în cazul expunerii prelungite la soare. În interior mai găsim filtrul din burete pentru aspirare umedă, precum și un set de alte accesorii mărunte. 4 roți pivotante pentru transport, o diuză îngustă de injecție-extracție pentru tapiserie, o diuză pentru pardoseală cu perie și racletă din cauciuc, o diuză de tapiserie pentru aspirare uscată, o diuză pentru rosturi, un sac din hârtie pentru aspirare uscată și manualul cu instrucțiuni. Antifonarea în timpul transportului este realizată cu bucăți din carton. Acesta este întreg setul de livrare al aspiratorului. Suportul roților are profil trapezoidal, astfel că se montează ușor, fără unelte, trebuie doar introduse corect în ghidaj și fixate printr-o apăsare ușoară. Acesta este un flotor care acoperă intrarea spre motor atunci când nivelul lichidului din recipient este prea mare. Filtrul din burete pentru aspirare umedă. Suportul din material plastic are niște proeminențe care ajută la fixarea filtrului. Pentru aspirarea uscată, funcțiile de filtrare și colectarea murdăriei sunt îndeplinite de sacul din hârtie. Montarea acestuia este foarte simplă, etanșarea fiind realizată cu garnituri din cauciuc moale sau latex. În acest caz, prezența filtrului din burete nu este obligatorie. Eu însă obișnuiesc să-l las ca un strat suplimentar de filtrare. Nu montați filtrul de burete ud împreună cu sacul de hârtie. Montarea capacului trebuie făcută cu atenție pentru a nu demonta sau rupe sacul de hârtie. Furtunul de aspirație este prevăzut cu o clemă rapidă de fixare. Furtunul pentru detergent este subțire și pare că se poate strangula ușor. Și în acest caz este prevăzut cu un sistem rapid de blocare și deblocare cu garnitură de etanșare tip O-ring. Această cuplă permite la nevoie rotirea pentru detorsionarea furtunului de detergent. Mânerul nu are nicio degajare sau proeminență care să faciliteze ridicarea. Suportul pentru cablul de alimentare. Cupla cu profil conic pentru detergent. Furtunul rezervorului este din cauciuc, fiind prevăzut cu multiple inele de etanșare. Montarea rezervorului de detergent se face prin simpla ghidare în poziție. Capacul cu garnitură al bușonului pentru drenaj. Fișa de alimentare are o protecție din material plastic, pentru care nu găsesc însă nicio utilitate reală. Reglajul fără trepte al debitului de aer. Puterea de aspirare este foarte mare, astfel că am încercat să evidențiez acest aspect.
Am adăugat o greutate de 500 de grame, jumătate din aceasta fiind susținută de vacuum. Voi repeta experimentul cu 1 kg, cu 1,5 kg și cu 2 kg, care pare să fie și maximul. Din punctul meu de vedere, acest aspirator are suficientă putere de aspirare pentru utilizarea în gospodărie. Acum voi măsura puterea absorbită din rețea și amperajul maxim la pornire. Amperajul maxim, pentru o fracțiune de secundă, s-a apropiat de 14 A. Însă puterea nominală de 1600 de W nu este disponibilă pentru acest aparat. Am măsurat doar 1380 de W, nici măcar 1400. Voi continua cu un test de aspirare uscată. Am ales un covoraj de mici dimensiuni care îmi permite să surprind mai multe detalii, însă nu afectează testul în sine. L-am murdărit cu cafea măcinată, care este destul de greu de curățat, iar în acest caz oferă și un contrast foarte bun. Aspirarea cu giuza pentru pardoseli. Este nevoie să reduc puterea de aspirare, deoarece la maxim este mult prea puternic. Îmi place mult cât de bine curăță dintr-o singură trecere. Acum cu giuza pentru tapiserie. Covorașul pe care l-am ales are bucle circulare, închise, care fac curățarea mult mai dificilă decât în cazul covoarelor cu fibrele tunse. Giuza pentru rosturi este complet nepotrivită în acest caz. Acum voi încerca funcția de spălare sau injecție-extracție. Am pătat covorașul cu cafea și voi pregăti aspiratorul pentru test. Rezervorul pentru detergent este gradat la fiecare litru, fiind ușor transparent, suficient cât să se vadă nivelul lichidului din interior. Voi folosi un detergent pe care îl folosesc de mai mult timp de la Chimicar. Acesta se dozează 1:10, adică 100 de ml de detergent la 1 litru de apă. Pentru că nu am avut la îndemână un vas gradat, am confecționat unul pe care l-am marcat prin cântărirea a câte 100 de grame de apă. Am amestecat soluția, am montat rezervorul, furtunurile, am conectat giuza specială pentru tapiserie și am pornit aspiratorul. Însă acesta nu funcționează, mai exact nu pulverizează detergent. Deloc. Chiar dacă aparatul nu merge, cred că defectul este totuși minor, pentru că pompa funcționează. Pare mai degrabă o obstrucție mecanică, dar să vedem. La doar 4 șuruburi și câteva cleme distanță am găsit cauza. Trăgaciul sau robinetul funcționează prin strangularea furtunului de detergent. Însă, deoarece acesta a stat presat foarte mult timp, furtunul s-a lipit în această poziție. Încă o dată, în cazul acestui aparat, cred că materialele utilizate la fabricare nu sunt tocmai potrivite. Am dezlipit cât de cât furtunul și am pornit pompa. Acum funcționează, trebuie doar să-l montez la loc. Sper ca detergentul să împiedice reapariția acestei probleme într-un timp scurt. Gata, acum funcționează. Cred că această problemă poate fi evitată dacă furtunul este păstrat între utilizări cu trăgaciul blocat în poziția apăsată. Astfel, furtunul nu este presat inutil pentru perioade lungi de timp. Am montat din nou giuza pentru injecție-extracție și voi relua testul. De această dată, sistemul de injecție al detergentului merge cum trebuie. Acest procedeu de curățare funcționează astfel. Detergentul lichid este injectat cu presiune înaintea giuzei de aspirație. Detergentul face ca murdăria să adere, să se dizolve în apă, în timp ce injecția și aspirația creează un efect hidrodinamic, similar cu acțiunea pompelor de curățat cu presiune, toate acestea contribuind la îndepărtarea murdăriei. Suprafețele curățate astfel nu rămân nude sau îmbibate cu apă, ci doar puțin umezite.
Acest mod de curățare este potrivit pentru mochete sau covoare, dar cred că cea mai importantă aplicație este curățarea canapelelor, a fotolilor, a saltelelor și a scaunelor autoturismului, toate acestea fiind aproape imposibil de curățat prin alte metode. De asemenea, împreună cu diuza mare pentru spălare și cu accesoriul pentru suprafețe dure, poate fi utilizat și pentru curățarea pardoserilor acoperite cu ceramică sau piatră. Însă, pentru această operație ar putea fi utilizate și alte unelte mai simple. Curățarea tapiseриilor și altor suprafețe textile poate necesita timp, efort și perseverență, iar rezultatul nu este întotdeauna impecabil. Pentru mine însă rămâne cea mai bună metodă pe care o cunosc și o folosesc de mai bine de 12 ani. Aici puteți observa funcționarea sistemului de injecție a detergentului. Utilizați numai detergenți speciali care nu produc spumă. Spuma trece cu ușurință de sistemele de protecție ale aparatului și este aspirată în motor. Aspiratorul este prevăzut cu un bușon pentru drenajul lichidului aspirat. Aparatul poate să aspire până la 4 litri de lichid înainte de a fi necesară golirea. Și în acest caz, puterea de aspirare este foarte mare, întreaga cantitate de lichid fiind aspirată în doar câteva secunde. Interiorul aspiratorului, în cazul utilizării pentru lichid, se prezintă destul de bine. Chiar dacă nu este prevăzut cu un capac inferior, filtrul de burete rămâne bine fixat în suport. În concluzie, având în vedere performanțele și prețul de doar 499 de lei față de peste 1250 de lei cât este modelul similar semi-profesional Kärcher SE 4002, cred că este o alternativă economică, rezonabilă și foarte utilă în gospodărie.